Am zis să fac scutul antibârfă. Deci, o strategie, un algoritm, în 5 pași, cum faci față la diferite forme de bârfă. Da? Nu doar sfaturi, ci un algoritm concret, o strategie pe pași. Deci, primul pas este când intri într-un colectiv sau undeva unde începe oamenii să bârfească, uneori chiar direct pe tine. Prima chestie este emoția diferită. Deci oferi o emoție diferită decât se așteaptă bârfitorul. El se așteaptă că tu vei fi indispus, că tu vei fi, nu știu, te vei supăra, vei încerca să cauți să te îndreptățești. Prima oferi o emoție diferită, ceva, un fel de ușor entuziasm, cum ar fi, vai ce interesant, n-am știut că astăzi sunt atât de important, da? Efectul care e? Bârfitorul devine confuz, își pierde controlul, pentru că el avea controlul, avea supremația. A doilea pas, cere detalii. Ceva să întreb de genul și ce anume s-a întâmplat și cum anume s-a întâmplat, da, și de ce și unde, da? Începe tot mai mult și lasă-l să povestească. În momentul în care povestește, el se simte important, pentru că bârfitori de obicei sunt persoane care în interiorul lor au o criză de identitate și parazitează pe baza altora. Și tu în momentul în care îl asculți și ceri detalii, el se simte auzit. Asta nu înseamnă că intri în bârfa lui, ci îi dai, da, domnule, și așa, și cum s-a întâmplat. Și în felul ăsta, el analizează bârfa, ți-o spune în detalii și nu-l ataci, nu-i spui nimic. Pasul 3. Minimizează impactul. Ceva zice, vai, eu am crezut că e ceva mult mai grav. Doar mi s-a spus că sunt o lepădătură, credeam că e ceva mai grav. Dar este foarte interesant. Deci, în momentul în care tu îi minimizezi impactul, cu toate că ți-a dat detalii, persoana iarăși este într-un șoc oarecare. Ea se aștepta că tu o să faci ochii patrați, că o să se întâmple că o să cadă pământul de sub picioare și tu minimizezi impactul acestei bârfe. Vai, credeam că e mult mai grav. Da? A patrulea pas, îi cer soluții. Bârfitorul, și cum crezi, cum s-ar putea rezolva, ce aș putea face? Da, în momentul în care îi ceri soluții, persoana se simte importantă, dar nu-și dă seama de o chestie subliminală care o faci. În moment ce unei persoane îi ceri soluții, o faci pe acea persoană să înceapă a gândi. O scoți din regimul de bârfă și o pui în regimul să dea niște soluții. Și tu, dar dacă ar face asta, da, așa, dar n-ar putea fi. Și în momentul în care persoana îi ceri soluții, la fel se simte importantă, bârfa se transformă în ceva constructiv. Și ultimul pas, îi mulțumești. Mulțumesc că te-ai împărtășit. Este important pentru mine. Și în felul ăsta închizi conversația elegant și fără conflict. Atenție! Bârfa este o metodă de reglare socială. Și dacă scopul nu este să oprești bârfa, scopul este să o folosești în interesul tău. Succese!